Salutare tuturor, numele meu este NotFunnyBoy și bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Astăzi să continuăm cu Five Nights at Candy's Remastered. Sper că v-a plăcut episodul de ieri și da. Bun, jocul nostru continuă la noaptea a doua. Nu știu de ce încă am venit aici, dar în fine. Așa, noaptea a doua, parcă venea. You have one new message. Hey there. I put up a note today to gather some intel on the animatronics and the other employees. Just to get a list of the issues we've had with them. They've written down some stuff here for you, so let's see. Alright, so obviously the animatronics walk around at night, you know that by now. They try to get to places they shouldn't be. Yep. They act weird after dark. Yep. They don't like adults. I mean, I suppose. They always seem nice around children. Around us employees, they just kinda stare at you. I always thought they just hadn't been coded to interact with anyone other than children. But some of the other employees have felt threatened. But I know that some of them are also superstitious morons. So who knows if they just became scared when the animatronics looked at them in the eyes or something. Anyway, one last thing on the list here. The last penguin interferes with the system. There's a sentence I never thought I'd say. We have these penguin animatronics as waiters. They take people's orders and whatnot. We used to have 3 of them, but 2 of them broke down and had to take your order. I think they're referring to the 3rd penguin that still works. Or, well, apparently it doesn't quite work. So yeah, definitely don't let him into the office. His presence alone could probably destroy our systems. Well, that'll be it for now. I'll be sure to leave another message for your next shift. Cannot take your order. Ce mi-ai... Bă! Nu mi-l mai închide! Cannot take your order. Nana, ce prost! Cannot take your order. Bă, da, băgam ea și... Ăsta e aproape să plece. Nu vreau! Cannot take your order. Vai da cap! Bă, Nana, deci îmi bat piciorul în pinguinul ăla! Banana! Doamne fere! Unde-i? Bă, deci... Băi, pinguinul naibii! Unde? Uite. Pinguinul naibii! Cum naibii poți să pleci? De... Banana, efectiv! Pinguinul naibii! Stă el acolo! Stă el repede! Na, ce să faci? E musai! E musai să stau la tine! E musai să stau să te privesc! Musai! E musai să fac! Dar dacă pleci și tu... Bă, Nana, dar pleacă și tu odată de aici! Pleca de aici! Du-te înapoi la... prostia ta! Du-te în treaba ta! Bă, Nana, tu treci în treaba ta și pleacă naibii! Ce fac aici? Unde-i pinguinul? Doamne, ăsta vrea să plece, ăsta vrea să plece. Unde-i pinguinul? Uite! Unde-i bă ăla?
copilul ăsta? A, uite. Și celălalt copil? Da, dar unde e celălalt copil? Uite-l! Pleacă! Aici? Aici. Ăsta nu plecă. Ăsta e pregătit. Asta e bine că n-a plecat. Du-te-n... Uite-te, bă! Sunt amândoi aici și pinguinul ăsta mă enervează. De naibii de pinguinul, naibii. Du-te-n... Unde-i bă copilul ăla? Unde e? A, uite-l. Șef! Mamă, dă-te-n! Poate 5! 5, poate 5! Mamă, plus că asta se face mai... Doamne, pinguinul tău! Iar naibii de pinguin. Mai am 27. Mai am 27 baterie și nu pot să... Trebuie să mă uit când pleacă copilul ăsta. Hai, fă-te naibii 6. Fă-te naibii 6. Am o nană, fă-te 6, fă-te 6, fă-te 6 cu toți copii. Chiar naibii de copil. Copil enervant. Pleacă și ăla. E ăla. Uite-l. Da, mare. Poate n-are 6. Bine, bă! Doamne ferește, mă! Doamne! Opa! Opa! Ce se întâmplă? Vai, dă capul meu ce-a fost acolo! Haideți să continui. Poate încercăm și noi să facem. Știu că de aici începe blank să fie activ. You have one new message. Hai zi! Still here, I see. Awesome job these last 2 nights.
You're already way better than our Da. previous night guard. Da, He păi... didn't even Ăla... sleep 2 nights before he brought a wrench Păi to ăla, us and mă, tried to destroy patac. one of our animatronics. A, uite-te și... Animatronic in question is Bă, Nana, uite-te și tu la copilul ăsta! on camera 11, I think. Yeah, I'm Nana, surprised uite-te it și... still works. And Doamne, te rog, ajută-mă. Blanc. Pe ăștia sunt activi. Toți, aproape. Fără de și Cat. Bun. Unde-s bă copiii ăștia? Uite. Bun. Blanc încă nu s-a mișcat. Copilul ăla a plecat. Și copilul frate. Amă, Nana, vino aici să ne batem. Eu și pe ăsta. Opa! Nu vine și copilul? Blanc! Uite-l! Auzi-l! Cum încerca el să-mi spargă mie geamul, bă! Bă, eu sunt campion pe sate! Nu știe el de așa ceva. Ana, pleacă și tu. Doamne! Reușim. Reușim, băieți, reușim. The heck? Trebuie să fie activ, băieți. Hello, Blanc, my amigo. What are you doing here? Blanc, my amigo. Blanculeț. Blanculeț. Unde-i copilul? Nu. Pierd din putere, pierd din putere. Nu, pierd din putere. Unde-i copilul ăla? Uite. Noi la Blanc. La Blanc! Fă-te! Fă-te! 6! Fă-te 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 6! Bine, bă! Am terminat și noaptea asta, băieți! Am terminat-o și pe asta! Bine, bă! Opa, băieți! Băieți! Mamă, uită-te și tu, bro! Aoleu! Ce faci?
ce faci? Iar se uită ăsta la mine. Aha. Dezactivează camera. Mam. Uite pe Cindy. Bun băieți, dacă v-a plăcut acest video, să nu uitați să vă abonați, dați like, share, subscribe, comment și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa.